În Africa, interacțiunea dintre credința ortodoxă și practicile tradiționale de vrăjitorie a generat numeroase întâmplări remarcabile, evidențiind puterea spiritualității creștine în fața provocărilor locale. Iată câteva povești detaliate care ilustrează aceste experiențe. Convertirea vrăjitorului Kwame după o confruntare spirituală. Kwame era un vrăjitor renumit din Ghana, cunoscut în întreaga regiune pentru puterile sale aparent supranaturale. Localnicii veneau la el pentru a cere ajutor în problemele lor, boli, conflicte de familie sau protecție împotriva spiritelor. Avea o reputație de om de temut, iar casa sa, înconjurată de simboluri mistice și obiecte ritualice, inspira frică și respect. Deși părea un om puternic, sufletul lui Kwame era adânc tulburat. În nopțile liniștite simțea o goliciune pe care nu o putea umple cu nicio practică magică. În plus, începuse să aibă coșmaruri repetate, în care apăreau o lumină orbitoare și o cruce mare care îi ardeau privirea. Simțea că ceva sau cineva încerca să-l cheme. Într-o zi, în satul său, a sosit părintele Luca, un preot ortodox dintr-o misiune locală. El venise pentru a oferi asistență spirituală și pentru a construi o mică biserică. Predicile sale despre iubirea lui Dumnezeu și despre biruința lui Hristos asupra răului au atras curiozitatea multora, inclusiv a lui Kwame. Curiozitatea lui Kwame nu era pur intelectuală. El dorea să vadă dacă preotul era cu adevărat protejat de Dumnezeul despre care vorbea. Într-o noapte, a decis să testeze puterea acestui Dumnezeu. A încercat să facă un ritual pentru a-l speria pe părintele Luca și pentru a-l alunga din sat. Spre uimirea lui, ritualul nu a avut niciun efect. Mai mult, în mijlocul incantațiilor sale, a avut o viziune. Un bărbat cu o haină albă și o cruce în mână i-a apărut spunându-i: „De ce lupți împotriva mea? Eu sunt cel care îți poate da pace." Tulburat și înfricoșat, Kwame a mers la părintele Luca și i-a povestit totul. Părintele l-a ascultat cu răbdare și i-a explicat că Hristos, Fiul lui Dumnezeu, îl chema la lumină și adevăr. După o lungă discuție, Kwame a cerut să afle mai multe despre creștinism și să fie botezat. Timp de câteva luni, Kwame a fost catehizat. În acest timp, a renunțat la practicile vrăjitorești și a distrus toate obiectele ritualice din casa sa. În ziua botezului său, a simțit o eliberare profundă, descriind-o ca și cum lanțurile invizibile care mă ținuseră captiv toată viața s-au rupt. După convertire, Kwame, care a primit numele creștin Efrem, a devenit un susținător fervent al credinței ortodoxe. El și-a dedicat viața ajutării comunității sale să descopere lumina lui Hristos. Povestea lui a inspirat mulți oameni să lase în urmă superstițiile și să îmbrățișeze adevărata credință. Vindecarea miraculoasă a Mariei după renunțarea la practicile de vrăjitorie. Maria era o tânără de 28 de ani din Nigeria, născută într-o familie creștină protestantă. Viața ei fusese una obișnuită, până când, într-o zi, a început să sufere de o boală misterioasă. Simptomele erau copleșitoare: slăbiciune extremă, febră constantă și o durere insuportabilă în corp. Medicii locali nu au putut să-i ofere un diagnostic clar și niciun tratament eficient. Familia ei era disperată, iar Maria începea să piardă speranța. Într-o zi, auzind de un preot ortodox care slujea într-o biserică mică din zonă, familia Mariei a decis să apeleze la ajutorul lui. Preotul, părintele Gavril, era cunoscut pentru viața sa sfântă și pentru rugăciunile sale puternice. Când Maria a fost adusă în biserică, era atât de slăbită, încât abia putea sta în picioare. Părintele Gavril a privit-o cu milă și a spus:
Nimic nu este imposibil pentru Dumnezeu. Credința ta te poate vindeca. Părintele a început să se roage intens pentru Maria, citind rugăciuni din Sfânta Liturghie și ungând-o cu un lemn sfințit. De asemenea, i-a dat să bea apă sfințită și i-a pus o cruce pe frunte. Maria a simțit imediat o căldură puternică în corp și o liniște profundă. A doua zi, când s-a trezit, a descoperit că simptomele dispăruseră complet. Această vindecare miraculoasă a fost un punct de cotitură pentru Maria. Ea a început să frecventeze Biserica Ortodoxă, dorind să înțeleagă mai bine credința care îi salvase viața. După luni de catehizare, a fost botezată în ortodoxie, luând numele de Marina. Povestea ei s-a răspândit rapid, inspirând mulți oameni să vină la biserică și să caute ajutorul lui Dumnezeu. Maria a devenit un exemplu viu al puterii rugăciunii și al iubirii lui Hristos, mărturisind mereu: am fost vindecată nu doar trupește, ci și sufletește. Acum știu că Dumnezeu este viu și lucrează în viața noastră. Apariția Sfântului Gheorghe în apărarea comunității ortodoxe. Într-un sat izolat din Etiopia, unde majoritatea oamenilor trăiau o viață simplă, bazată pe agricultură și tradiții vechi, exista o biserică ortodoxă dedicată Sfântului Gheorghe. Deși biserica era mică și modestă, era cunoscută pentru o icoană veche a Sfântului Gheorghe, care atragea mulți credincioși din regiune. Icoana era venerată pentru numeroasele minuni, care se spuneau că s-au întâmplat prin mijlocirea Sfântului Gheorghe. Într-o zi, satul a fost amenințat de un grup de vrăjitori locali, care practicau ritualuri păgâne și căutau să subjuge spiritual întreaga comunitate. Aceștia s-au înfuriat pe preotul satului, părintele Abune Teodor, care refuza să accepte compromisuri între credința creștină și practicile lor oculte. Într-un gest de provocare, vrăjitorii au anunțat că vor distruge biserica și icoana Sfântului Gheorghe. În noaptea stabilită pentru atac, un eveniment extraordinar s-a petrecut. Pe măsură ce vrăjitorii se apropiau de biserică, un cal alb strălucitor, călărit de un bărbat în armură strălucitoare, a apărut pe cer. Martorii, inclusiv unii dintre vrăjitori, au declarat că figura călărețului semăna izbitor cu Sfântul Gheorghe din icoană. Calul s-a repezit spre vrăjitori, iar aceștia au fost cuprinși de o frică teribilă. Toți au fugit înspăimântați, iar câțiva dintre ei au căzut la pământ cerând îndurare. În zilele care au urmat, unii dintre vrăjitori au venit la părintele Teodor să-și mărturisească păcatele și să ceară botezul. Au declarat că puterea care i-a învins nu era de pe pământ și că au văzut lumina adevăratei credințe. După această minune, satul a devenit un loc de pelerinaj, iar credința locuitorilor a crescut considerabil. Biserica Sfântului Gheorghe a devenit simbolul biruinței credinței ortodoxe asupra întunericului, iar icoana Sfântului a continuat să fie un izvor de binecuvântări și tămăduiri pentru toți cei care se rugau cu credință.